Să-l terminăm bine din nou nou episod de Minecraft 0.14. Hai să continuăm. Era mai... Hai să continuăm episodul. Bun. Deci am făcut o armură. Am făcut o armură și toate chestiile necesare pentru asta. Bun. De asta. Se vede. Nu se vede. Lăsați așa. Stați dacă... Nu, stai, lasă așa. Bun, hai să mi-o pun. Bun. Bun, hai să... Mi-am luat armură. Dacă știți... stați-o leacă. Bun. Nu știu dacă se vede cam rău acolo în spate și pe mine mă deranjează asta, dar... Na. Nu mă deranjează că se vede cătaie de umbră. Nu știu să fac nimic. Bă, dracu am picat. Altă peșteră a vieții mele. Șmeche, dude, șmeche. Nici așa nu se vede. Dude, oh my god. Ies mă de până auzi că ies, acum vine și seara, șmeche, în boasă. Bă, sper că se vede. Chiar nu știu. Nu știu dacă se vede. Hai, nu știu ce aici. Nu știu ce ești, nu? Bă, nu se vede nimic. Dude, oh my god. Bă, acasă, frate, nu se vede nimic, dude. Nimic. Dacă stau eu așa. Ia dacă stau eu așa. Acum e bine celălalt, sau... Bun, am făcut, sper că nu mai se vede.
Bag ceaca. Oh, fuck. Oh, și l-am spart. Asta. Bun, am revenit. Sper că se vede acum. Să vedem dacă se vede. Sper că se vede, nu? Se vede. Asta am găsit, în ce să vedeți aici. Asta am găsit aici, am fost la nimic căcat, a fost că a plouat. Mă, știi de ce am murit eu? Eu m-am dus, cum ar fi, eu m-am dus încolo, nu ci încoace. Nu știu. Asta s-a întâmplat. Da, asta s-a întâmplat. Stai că mai e acolo ceva. Vreau să-ți colorez chestia asta. Ia țin, las protecțiune așa. Și asta, nu mai atâta, las protecțiune așa. Bun. Vamos, gămeaș! My God. Oh God. Bă, și... Damn. Oh, fuck. Nu vreau să vedeți. Care pe mâna. Ai butuși nu știu, butuși mei. Cum așa. Eu pe aici. Eu pe aici. Dacă dau foviu mai tare. Vedeți. Mă, fratele meu. Fiat. Da? Ce? Da. Unde? Nu. Nu vreau. Dar nu pot să intru. Adică nu pot să intru. Nu pot să intru! Da. Nu. Da, dita mai lunghi pe așa vreau. Asta.
Adică nu chiar așa de lungă vreau să fie. Am dat de lava. Nu. Poate găsim, da. Nu o găsesc, dar rar găsești diamond lângă lavă. Îmi pare că am făcut din restul un stack. Un stack, aproape un stack. Uite-te acum. Cum e? Bine? Sau nu e bine? Gold. Da. Nu. Păi ești nebun, dar sunt lângă lavă niciun diamond. Dude, oh my god. Să cad în lava asta. Dar nu știu cât dăbule. Păi vreau să găsesc diamond, da. Diamond! Diamond. Diamond. Oh, diamond. Diamond, frate. Diamond. Frate, dispar. Pune aici, nu. Câte bucăți am spart? 5 bucăți. Bun. Oh, ce bucată. Rectă. Da. Hai găsim. Your diamond. Oh, bă. Te-mi popular cu diamond. Oh, fuck. Stați-o dacă. Bun, m-am blocat aici ca să încheiem episodul aici. Cam atât a fost pentru azi. Nu uitați să lăsați un like, un coment și noi ne vedem data viitoare. Pa, pa!